Goga susține moral! Urcă că prind, uite, vezi? Opa! Auzi? Auzi? Bă, ce greu trage ăsta să-mi patru doi col! Băi, pe ăsta să-mi... Goga, spar, fage! Davi! Vine cu trenul! Bă, șanțul ăsta, băi! Auzi? Spune că te-ești cu trenul. Cum vă simțiți după ce ați dat 3 milioane să vezi? Păi nu, că acum să mai... Frate, ceea ce pasă în bani! Uite-l, bă, că pleacă de pe loc!